primul curs modular la Moga Dental Academy. Am avut bucuria să avem participanți din toată țara, din toate colțurile țării. Unii au fost la anumite părți din curs, alții au fost la alte părți din curs. Am avut și absolvenți ai întregii curicule și mă bucur că am reușit să le transmit parte din experiența mea în implantologia dentală. Cursul m-a influențat într-un mod foarte pozitiv, aș putea spune. Începând cu primul modul, am început să inser implantul în practica mea curentă. Am început să analizez altfel potențialele cazuri de implantologie. Și da, per total a fost o experiență extraordinar de plăcută pe care aș mai repeta oricând. Acest curs m-a făcut să înțeleg mult mai bine, etapă cu etapă, ce presupune inserarea unui implant, care sunt opțiunile pe care noi le avem la un pacient și totodată cât este de importantă protezarea ulterioară a acelui implant pentru a-l avea cât mai mult timp pe arcadă. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru această experiență unică, consider, și pentru toate informațiile acumulate pe parcursul acestor 6 moduli. Mi-a dat încredere și curaj pentru a pune în practică implantologia. Am descoperit o artă a stomatologiei. La partea practică mi-a plăcut extraordinar de mult că am avut ocazia să folosesc sau să văd cum e cu ghidul chirurgical. A fost prima dată. Ce ține de intraoperator, mi s-a părut excelentă comunicarea și felul în care ați explicat fiecare etapă. Pentru anul viitor pregătim câteva schimbări față de curicula de anul acesta. Vom adăuga o zi la solicitarea participanților